După ce v-am făcut portretul lui Berlusconi și al lui Bernard Arnault, două personalități ale lumii financiare și ale burselor europene, unul chiar o personalitate foarte controversată și implicată puternic și în politică, astăzi m-am gândit să continuăm acest serial, întorcându-ne în timp cam 150 de ani, chiar mai mult. Și anume să vedem și să analizăm personalitățile care au creat și construit America. America modernă, America ca primă putere economică, America care s-a născut odată cu încetarea sclavagismului și cu sfârșitul războiului de secesiune la 1865. Și în acest context ar trebui să analizăm personalități ca Cornelius Vanderbilt, spus și botezat și Il Comodore, primul tătic al transportului naval cu vase cu aburi, al liniilor ferate care au dominat și care au pus America în mișcare, al lui John D. Rockefeller, creatorul lui Standard Oil, cea mai mare companie petrolieră din lume, al lui Andrew Carnegie, omul care a construit America și primul miliardar american, care a reușit să vândă la 1900 toate oțelăriile lui John Pierpont Morgan, președintele și proprietarul celei mai importante bănci existente și azi, JP Morgan, cu suma fabuloasă de 440 de milioane de dolari, adică peste multe miliarde din ziua de azi, și, evident, a lui Morgan și Ford, care au pus America pe roți. Vom trece prin crize, prin trădări, prin lupte date între ei și așa mai departe. Și să începem, evident, cu John D. Rockefeller, născut la 1839 în statul New York, și cu Cornelius Vanderbilt, născut în secolul XVIII, la sfârșitul secolului XVIII, care a început și care a construit, a pus America în mișcare. Cornelius Vanderbilt s-a prins la un moment dat că un simplu vaporaș cu aburi, care ar putea să treacă lumea din Manhattan în Queens și în Brooklyn, respectiv să treacă râul Hudson, a înțeles că în momentul în care creezi drumuri pe apă și pe linie ferată, mărfurile se mișcă mai repede și cel mai mare profit nu-l fac cei care produc marfa, nici cei care vând marfa și cei care o transportă. Pentru că transportă mult, comisionul e foarte mic, dar dacă creezi un monopol, și el a avut monopolul liniilor ferate la un moment dat, reușești să faci avere. Și Cornelius Vanderbilt e primul multimilionar creat de la zero în Statele Unite. John D. Rockefeller a fost la început un simplu contabil, după care, odată cu descoperirea petrolului în zona Ohio, s-a gândit că nu din descoperirea petrolului, extracția lui, foarte mult petrol, știți, la epoca aia se pierdea, nici măcar 10% din ceea ce ieșea din pământ nu era folosit și vândut, ci s-a gândit să standardizeze acest petrol, respectiv să-l rafineze, după care să-l ambaleze într-o cutiuță pe care să o vândă mereu cu 5 cenți și să-i spună Standard Oil. Acest Standard Oil a făcut ca soarele iarna să nu apună la ora 4, lumea să poată să mai stea până la ora 12, 1 sau oricât, la lumina unei lămpi cu petrol. Au apărut orașe iluminate cu petrol și așa mai departe. Acel produs Standard Oil, care a dat și numele companiei, a făcut ca America să aibă lumină, după care a fost folosit și la încălzire
și dacă populația omenirii era sub 1 miliard la 1000 în secolul XIX, uite că datorită acestei energii descoperite undeva în statul Ohio, am ajuns să fim 8 miliarde. John D. Rockefeller reușește să înțeleagă că singura lui șansă este să creezi un monopol. Singura lui șansă e ca toți cei care extrag petrol să-l vândă lui. El să-l rafineze, să aibă un preț unic și să aibă un preț unic la vânzare și să-l distribuie. Nu avea nevoie să riște, să caute petrol, să descopere petrol, ceea ce toți încercau și credeau că așa vor face avere, că petrolul, de-aia se și numește aurul negru, e un fel ca aurul. Te duci, sapi, ai noroc, găsești și devii bogat. Foarte mulți au devenit bogați o vreme, au pierdut tot. Cel care, până în zilele noastre, familia care rămâne cea mai puternică în industria petrolului este și azi, la peste 150 de ani, aceeași familie Rockefeller. E adevărat, acționarii lui Standard Oil n-au fost numai familia Rockefeller, a mai fost familia Pratt și familia Whitney, care s-au lansat și au creat și celebrul motor de avioane Pratt Whitney, folosit atât în al doilea război mondial cât și în avioanele comerciale din zilele noastre. Ce pot să vă spun este că ideea genială i-a venit lui Rockefeller nu singur, ci de la Cornelius Vanderbilt. Cornelius Vanderbilt, după ce a cumpărat și a avut controlul asupra tuturor liniilor ferate din New England și din zona de est, pe coasta de est americană, de la Chicago și până la Atlantic, la un moment dat liniile ferate erau prea multe, trenurile erau prea multe și în anii 1870 liniile ferate americane au un crack. Cracul se produce pentru că nu mai aveau ce să care. Erau mult prea multe trenuri față de lumea care își permitea să meargă cu trenul, erau mărfuri care se cărau din când în când și avea nevoie de un client constant. Și s-a gândit că unul dintre clienți ar putea să fie acest Rockefeller, tânăr milionar, care îi rafinează petrol, îl pune în butoaie și îl vinde după aia cu galonașul de 5 cenți, cherosenul cu care America se ilumina și cu care astăzi merg avioanele. Faza este că l-a chemat pe domnul John D. Rockefeller la New York, iar Rockefeller a plecat frumos și a avut, dacă putem să spunem, ghinion sau noroc. Cred că un mare noroc. Pe drumul de acasă până la gară, căruța care l-a dus a avut un accident și s-a stricat o roată. A pierdut trenul, iar trenul respectiv a căzut pe podul peste canalul Erie, s-a prăbușit și astfel nimeni, dacă ar fi prins acel tren, nimeni n-ar mai fi știut de numele Rockefeller. Considerând că e un semn, a ajuns la Cornelius Vanderbilt convins că va semna afacerea vieții. Și așa a fost. I-a impus lui Cornelius Vanderbilt un preț, i-a cerut exclusivitate, l-a convins pe Vanderbilt să-i o dea și il Comodore avea marfă să transporte pe liniile lui ferate, iar Rockefeller a înțeles că nimeni nu mai poate să vândă petrol decât prin el, pentru că el deținea monopolul transportului. Și deținând monopolul transportului, a ajuns dețină și monopolul rafinăriei. Până într-o zi când un concurent al lui, pentru că era totuși o piață concurențială, deși era junglă, reguli nu era nimic reglementat ca zilele noastre, Thomas Scott, celebrul Tom Scott, s-a gândit să-i facă concurență. Și cum putea să-i facă concurență? Ținând cont că deja era semnat un acord între Vanderbilt și Rockefeller cu transportul pe linia ferată, și a inventat ceea ce astăzi cunoașteți toți sub numele de pipeline, respectiv o conductă unde a descoperit că poți pompa petrolul și petrolul pompat dându-i anumită presiune la un capăt ajunge în capătul celălalt.
a fost sabotat de către Rockefeller, după care Rockefeller a înțeles lucrul ăsta și a mers mai departe și și-a construit el propriul pipeline al lui. Cert e că în această perioadă Tom Scott, un tip deosebit, a fost dus la faliment de către acest John D. Rockefeller. Nu numai el, foarte mulți au fost duși la faliment. Cei care au acceptat să-i vândă rafinăriile lui Rockefeller și să primească o mică parte din acțiuni, ca familia Pratt și Whitney, sunt miliardari și ziua de azi. Cei care au încercat la 1870 să facă război cu Rockefeller l-au pierdut și au ajuns așa ca Tom Scott să moară săraci de inimă rea. Numai că Tom Scott avea un discipol, un tânăr scoțian, foarte deștept, foarte bun întreprinzător, care a venit să-i propună afacerea secolului, construirea unui pod peste fluviul Mississippi la St. Louis. Acum trebuie să știți că acel pod care există și astăzi a făcut ca America Middle să se unească cu America de Est. Faptul că mărfurile, călătorii, puteau să treacă ușor peste fluviul Mississippi, care era obstacolul natural cel mai important de la coasta de est către coasta de vest, a dezvoltat enorm economia americană. A dat acces în câmpiile pline de grâu și de cereale din Middle East, care puteau fi astfel duse pe linie ferată peste Mississippi până la New York, iar de la New York și Boston puteau să se ducă oriunde în lume cu vapoarele americane și britanice. Ce pot să vă spun eu este că Andrew Carnegie, în momentul în care a construit acest pod și în momentul în care a riscat enorm, nu avea nici bani, Tom Scott l-a ajutat foarte mult, dar el singur s-a bătut cu acest proiect, a crezut în el, a crezut chiar și în momentul în care proiectul trebuia întrerupt pentru că nu mai avea niciun bani și băncile își cereau banii înapoi, și a mai descoperit ceva, că America, cu acest pod, a intrat într-o altă eră, dar acest pod a fost construit cu oțel. Și că oțelul va fi viitorul material care va construi mai departe America. Andrew Carnegie se concentrează asupra producției de oțel, este foarte dur cu angajații, angajează unul din cei mai duri oameni să supravegheze muncitorii, nu acceptă greve, nu e niciun fel de democrație în el, nu e nici foarte socialist să aibă grijă de muncitori, se gândește doar la profit, mărește profitul la maxim, ca și Rockefeller, ca și Vanderbilt, și reușește să formeze un imperiu chiar mult mai puternic decât celebrul Rockefeller. Ideea e că Andrew Carnegie în 1900 renunță la tot, vinde pe o sumă fabuloasă pe care a oferit-o JP Morgan și astfel JP Morgan și acționarii ei și clienții ei, banca, reușesc să cumpere oțelăriile lui Carnegie, mai aveau și alte oțelării și se formează cea mai mare companie americană care va domina bursa americană, chiar peste Standard Oil, numită US Steel. Ea există și astăzi, din păcate, astăzi mai valorează câteva miliarde. Adică atâtea miliarde valora și în 1900, numai că atunci miliardele alea valorau de 1000 de ori cât valorează dolarul astăzi. Adică un dolar de la 1900 e aproape 1000 de dolari la 2024. Totuși acești oameni, bancherul JP Morgan, după aia a mai apărut și Westinghouse, care împreună cu Tesla au făcut prima centrală hidroelectrică și astfel au introdus și curentul electric în America, Westinghouse și cu Tesla, dar asta e o altă poveste, o vă spunem într-un alt episod. Toți acești oameni dominau clar nu numai lumea economică, ci și lumea politică. Ei puneau președinții, ei hotărau cine va fi ales la Casa Albă și așa mai departe.
Chiar dacă poporul vota, important era cine finanța. Și toți, deși nu erau prieteni buni între ei, Rockefeller și Carnegie au fost toată viața într-o dușmănie continuă, iar în momentul în care Andrew Carnegie a început să împartă, pentru că a dat în beneficiență cam toată averea după ce a vândut-o 440 de milioane în JP Morgan, a făcut celebra sală de concerte care există și astăzi, de concerte clasice, Carnegie Hall, și Rockefeller, fiind și el invitat la lansarea și inaugurarea lui Carnegie Hall, avea o senzație că el rămâne băiatul de la țară și că, uite, scoțianul Andrew Carnegie are și mai mulți bani decât el și a început și să facă beneficență. Mai târziu va începe și Rockefeller și mai ales moștenitorii lui să facă multă beneficență. Și ați văzut că s-a transmis până în ziua de azi și moda e de la un moment dat, după ce ai făcut mulți bani, să începi să îi împarți, dar și împărțitul ăsta, că depinde cui îi dai, când îi dai și cât îi dai, influențează dezvoltarea societății. Și pot să vă spun că ei au hotărât să-l pună pe McKinley președintele Americii. Mai avea un dușman în cadrul Partidului Republican. Evident, toți votau Partidul Republican, care era partidul oamenilor bogați ai marii industrii. Acel dușman era un tânăr de 41 de ani care se numea Theodore Roosevelt, Teddy Roosevelt. De-aia toți ursuleții de la America se numesc Teddy Bear, de la Teddy Roosevelt. Și ce pot să vă spun e că s-au gândit ce să facă cu omul ăsta care e dușmanul lor în Partidul Republican și după ce l-au pus pe McKinley președinte, s-au gândit că cel mai bun post în politică pe care îl poți da cuiva ca să nu te deranjeze e postul de vicepreședinte. De ce? Păi foarte simplu. Vicepreședintele taie panglici, n-are niciun fel de putere, dar dacă moare președintele, devine brusc cel mai puternic. Și ghinion, atât pentru Carnegie cât și pentru JP Morgan și mai ales pentru Rockefeller, președintele McKinley e asasinat la câteva luni după ce depusese jurământul în 1901 și în septembrie e asasinat și devine președinte și cel mai tânăr președinte, chiar dacă nu a fost ales, ci a devenit ca vicepreședinte, mai tânăr chiar decât John Fitzgerald Kennedy, la 42 de ani, Teddy Roosevelt devine președintele american și el este dușmanul multinaționalelor, respectiv al lui Standard Oil, US Steel, JP Morgan și așa mai departe. Și face totul ca să demonteze, să destabilizeze aceste monopoluri. Pentru că economia americană duduia, dar duduia cu legea la 4-5 oameni. Fiecare domeniu avea un monopol. Trebuie să înțelegeți că la 1905 Standard Oil rafina 90% din petrol și vindea 85% din petrol. Exista Standard Oil în Ohio, Standard Oil în Iowa, Standard Oil California, Standard Oil Texas, New York și sediul central în New Jersey. Printr-un proces și printr-o decizie a Curții Supreme, folosind o lege care exista, celebrul Sherman Act de la 1890 și care exista și combătea lipsa concurenței libere și anume crearea unui monopol, Teddy Roosevelt reușește printr-un proces lung, celebru și printr-o decizie a Curții Supreme să împartă Standard Oil în 34 de mici companii. Și astfel apare Standard Oil Exxon, cea din New Jersey, moștenitoarea directă, care există și astăzi, Exxon, Standard Oil Mobil, care a fost separată de Standard Oil Exxon, dar care Exxonul cu Mobilul după 80 de ani au refuzionat și astăzi se numește Exxon Mobil, Standard Oil California, din care a apărut Chevronul, Standard Oil Ohio, din care a apărut British Petroleum, a apărut tot așa Amoco, ConocoPhillips și alte companii pe care le știți și azi. În momentul în care în insula Jekyll se stabilesc cele 7 surori și cum își împart ele lumea, Rockefeller este reprezentat, dar Standard Oil-ul este deja împărțit.
O parte ajunge în mâna celor de la British Petroleum și fuzionează cu Anglo-American, adică cu petrolul persian și tot așa. De aici povestea se schimbă. Ceea ce a reușit Teddy Roosevelt la 1900 ar trebui să reușească un președinte american în momentul în care astăzi ne întâlnim cu un alt monopol enorm pe care toți îl comentează, dar nimeni nu are curaj să-l ia de coarne și să-l împartă în 34 de mici companii, al marilor mahări, celebrii Big Seven din tehnologie. Astăzi piața nu mai e dominată de Rockefeller, Carnegie, JP Morgan și Ford. Astăzi piața este dominată de Microsoft, Google, Amazon, Nvidia, Tesla și cam atât. Și Google. Ce pot să vă spun este că vom continua comparația din distrugerea monopolurilor din anii 1900 cu ceea ce ar trebui să facă guvernele americani și europeani. Europenii au început, dar timid, cu niște amenzi de 4, 5, 6 miliarde, care la o valoare, o capitalizare bursieră de 3 trilioane cât are Microsoft, nu contează decât cât banii pentru un pachet de țigări. Vom încerca această paralelă ca să înțelegeți că lumea de azi nu e altceva decât o repetiție în alt domeniu, la alt nivel, deși piața este reglementată, mult mai reglementată decât la 1900, dar nu suficient de reglementată, astfel încât actul ăla și legea care distrugea monopolurilor să fie aplicată și azi, deși legea e aceeași. Există în continuare. Până atunci, share, like, subscribe, iar această poveste va continua cu al doilea, al treilea și al patrulea episod.